Azi vreau să dau un upgrade acestei platforme pentru că arată pur și simplu oribil și suntem la un episod destul de înaintat și trebuie să înfrumusețăm lucrurile pentru că nu vreau să ajung să am skyblock-ul plin cu pătrate și cu platforme din astea care arată pur și simplu basic. Vreau să le fac să arate și frumos. La început n-am putut să le fac să arate frumos pentru că nu aveam destule resurse, dar acum suntem în punctul în care putem să transformăm platformele în ceva mult mai frumos. Și azi chiar vreau să fac măcar platforma asta de început să arate puțin mai bine. Așa că avem aici niște dirt și prima dată putem să și mulțim dirt-o. Avem destule chestii. Prima dată vom scăpa de cobblestone-ul ăsta și vom pune dirt și o să fie extraordinar. După am să vreau să dau un mic upgrade la ferma asta a noastră. Este o mică fermă aici, lângă noi, dar trebuie să-i dăm un upgrade. Vreau să le fac ferme automate. Vreau să schimb ferma de sugarcane, să o fac automată, și asta de pumpkin și melon, pentru că asta o să ne ajute foarte tare cu trade-urile cu gușteria aia de jos, pe care voi nu-i vedeți acum și nici eu și mă sperie chestia asta. Am făcut câteva modificări, mi-au venit și câteva idei în plus pe parcurs. Aici va rămâne în continuare ferma de copaci. Mi se pare că e puțin mai mică, dar s-ar putea să fie la fel de mare. Știți că am eliminat o bucățică din partea asta. Nu știu, mi se pare mai ok, mai simetric, mai decent în momentul de față. Și am adăugat aici o porțiune și da, ar trebui să fie cam la fel de mare ca înainte. Și vreau să mut acest cobblestone generator și să-l pun undeva pe partea asta. Uite aici. Asta o mut puțin mai încolo să se alinieze cu punctul ăsta. Aici, nu știu dacă voi mai pune o fermă. Poate voi mai pune o fermă, dar mai întâi de toate aș vrea să fac chestia asta. Să pun copacii și să pun cobblestone generatorul acolo. Cred că ar arăta mult mai bine așa lângă casă oarecum. Probabil așa va arăta ferma de copaci. Este, cred că, leit cu cea de înainte, numai că acum este poziționat într-un loc mai frumos și arată mai bine, că este gras pe jos și putem să facem și chestia asta și o să arate super mișto. Aici o să vină doi copaci de aia mari, putem să mergem și mai departe să facem copaci și mai mari, dar de obicei mi-ajung doi pentru că dintr-un copac de la desprus mare îmi ies vreo două stacuri lejer, așa că nu am nevoie de foarte mulți copaci mari. Bun, asta vreau să o mut și vreau să o fac într-un mod mult mai drăguț, o să vedeți voi imediat, dar prima dată v-am zis că vreau să mut acest cobblestone generator. Nu o să-l fac mai mare, o să-l fac fix la fel, numai că o să-l fac puțin mai frumos, o să mă duc să iau niște basalt și vreau să-l fac puțin mai frumos, atâta tot. În rest, nu cred că merită în momentul de față să-i dăm un upgrade. Pentru că avem săteni în momentul de față, avem săteni și cu ajutorul sătenilor putem să luăm anumite blocuri fără să mai stăm a feca la generator. Pur și simplu o să putem să luăm, nu știu, teracota, piatră, mai multe chestii o să putem să luăm de la săteni, de la masoni. Cred că îi cheamă masoni. Nu mai știu cum îi cheamă exact pe villagerii respectiv, dar știu sigur că putem să luăm pietre de la ei și nu o să mai trebuiască să dau upgrade la acest cobblestone generator, pentru că pur și simplu nu are farmec în momentul de față. Dacă tot am ajuns în Nether și am luat două stacuri de basalt, am zis să cobor până aici și să iau și niște blackstone, că văd că am făcut ceva blackstone și putem poate să decorăm acest generator cu blackstone și, by the way, ăștia încă sunt aici, numai că se mai întâmplă chestii, probleme, gen dacă intru din nou o să-i vedeți aici. Nu știu ce-i cu versiunea asta de Minecraft, este puțin mai stupidă, dar este ok. Credeți-mă, încă sunt băieții ăștia aici. De ce o să mai avem noi nevoie? Asta așa? Ah, quartz, o să avem nevoie de quartz pentru fermele automate. Și atâta quartz avem? Ne mai trebuie niște quartz, guys. O să avem nevoie de destul de mult. Ah, practic avem 25 de observări aici. Și nouă ne trebuie puțin mai mult, aș zice eu. Puțin mai mult. Da, nu contează, o să mă bat cu gușterește, o să mai fac rost de niște aur.
și încetul cu încetul o să-i pun să fac ăștia sclavii mei să facă treaba bună și o să obține mai mult quartz, tascal. Well, nu știu dacă arată extraordinar de frumos sau mai... Cel puțin arată mai frumos decât ăsta, nu? Adică uitați-vă puțin, altă viață, altă viață, domnule. Tot așa am pus aici două slaburi ca să stau cât mai mult timp AFK. Dacă stau foarte mult timp AFK, pe timp de seară poate să vină fantome și dacă ai ceva deasupra capului, nu o să vină. Și am citit un comentariu și a zis că, bă, de ce nu pui acolo un slab? Pentru că o să te ajute foarte mult dacă pui un slab să nu mai sară chestii, să nu mai sară cobblestone-ul în lavă. Și acum, na, ce să zic, poate să cadă lavă și poate să cadă cobblestone-ul și în lavă aici, dar... Ok, am zis să pun și chestia asta și mi-a mai zis cineva ceva, să pun un hopper cumva, numai că nu cred că are rost să-mi pun un hopper. Dacă vreau să ajung să iau chestiile gen cobblestone, dacă sare pe aici, pot să vin pe aici. Nu e mare chestie, nu vreau să pun hopper, n-are sens, părerea mea. Mă gândesc unde să pun fermele, pentru că vreau să pun fermele alea nenorocite. M-a luat puțin nebunia și am zis că hai să facem niște wall-uri de astea de blackstone, dacă tot avem așa de mult blackstone și, sincer să vă zic, îmi place cum arată. A, îmi place. Dacă tot avem lanterne, să folosim și lanterne, că de ce nu? Și planul ar fi să facem ferma de sugarcane la un nivel mai înalt. De ce? Absolut n-are nicio importanță, numai că e vorba de estetică. La ce mă refer? Dacă ne uităm noi, totul este drept, la același nivel. Avem ferma de animale la același nivel, ferma de copaci la același nivel, cobblestone generatorul la același nivel. Și ideal ar fi să facem ca o insulă. Și normal, terenul din Minecraft ați văzut că este ridicat, da? Este un deal, este o groapă, este ceva de genul ăsta. Și așa vreau să încerc să fac și aici cumva. Numai că dacă aș pleca din partea asta, mă gândesc că ar arăta ciudat cu animalele, I guess. Nu știu, încă nu sunt decis cum vreau să fac această fermă. Eu știu cum vreau să fac ferma, numai că nu știu dacă vreau să fac la un nivel mai înalt sau la un nivel mai jos. Habar nu am. În orice caz, avem câteva emeralde, vreau să merg până jos și să fac rost de mai mult redstone, pentru că nu avem nici redstone destul. Ia să mergem noi la sătenii noștri care dorm cu minți, n-au nicio treabă. Unde este săteanul meu preferat? Ia, uite-l. Ia, cât îmi dai? 24. Nu-i rău, nu-i rău. Tu poți să mai îmi dai și mie ceva? A, mulțumesc. 34. E bun, I guess. A, da, și am aflat niște chestii despre ferma asta de iron. Treaba merge în felul următor. Dacă nu suntem aproape de săteni și nu prea suntem aproape de săteni, trebuie să fim undeva la 32 de blocuri. Trebuie să venim seara și dacă nu suntem aproape de ei, ei nu se culcă, înțelegeți? Și trebuie să vii seara din când în când ca să își amintească ăștia, bă, gata, acum trebuie să dorm, dacă tot a venit nenea colpir, hai să ne și culcăm. Și dacă suntem aproape de fermă, ei se culcă și o să înceapă să spawneze Iron Golem în continuu. Deci tot ce trebuie să fac este să mă duc lângă fermă ca să funcționeze. Să mă duc seara mai ales. M-am răzgândit, ferma de sugarcane și ferma de melon și pumpkin o să fie la același nivel, o să fie niște ferme micuțe momentan, dar măcar o să fie automate și o să producă în continuu, asta mă interesează în momentul de față. Și pe viitor, când o să facem o fermă mai industrială, adică mai mare, de sugarcane, o să o facem la un nivel mai înalt și asta este. În momentul de față nu are rost să ridicăm terenul, plus că ar dura deja foarte, foarte mult să mai obțin dirt. Și după cum bine vedeți, uitați-vă la ăsta, săracul, nu mai poate. Uite cât dirt am convertit în coarse dirt în dirt. A fost tot eroare. În orice caz, am făcut 16 observere și 16 pistoane și o să facem în primul rând ferma de sugarcane. Thank you.
Oh, Brad frumos, de ce mi-ai stricat mie terenul? Of, nu am luat în calcul această chestie, dar până la urmă este ok. Am încercat să dau click dreapta, am crezut că se face path, dar nu se face aparent. Cred că o să trebuiască să supraviețuim cu chestia asta. Bine, putem să o înlocuim imediat, numai că după când creștem un copac, iarăși o să se întâmple aceeași chestie. Sau putem să punem cobblestone pe aici, sau blackstone, pur și simplu, și am mai rezolvat o problemă. Oameni buni, am făcut cele două ferme automate, care funcționează destul de bine. Nu știu dacă ați văzut când am făcut ferma de sugarcane, am greșit. Nu știu dacă s-au văzut bine, dacă nu s-au văzut și mai bine. Dar am să mărturisesc că am pus observerele jos în loc să le pun sus și m-am chinuit aici, nu știam ce naiba se întâmplă. Dar până la urmă funcționează ferma super super bine, la fel și ferma asta de pumpkin și harbuj. Exact. O să produc încetul cu încetul cât fac eu alte treburi pe aici pe mapa mea de Skyblock. Și am făcut și un butoi mare, vă place butoiul? Arată mai bine? Ocupă mai puțin spațiu, e altă viață, bă, băiete, e altă viață, arată mult mai mișto această insulă. Astăzi chiar am făcut un progres destul de fain, părerea mea, destul de fain. Da, și o să strâng eu destul de multe chestii acolo în timp ce fac alte proiecte și o să fie bine, că o să putem să folosim pumpkin-ul și melon-ul ca să facem alte emeralde și vreau să cumpăr acum, să văd cât costă. Oare să iau ăsta cu protection, ăsta cu protection, nu? Mi-am luat un chest plate cu protection acum și mai avem 34 de emeralde. O să am nevoie de un topor și o lopată. O lopată mi-ar trebui neapărat. Asta e o lopată de 15 emeralde, nu-i rău. Eficiență 2 nu-i rău. E super greu să-i găsești pe băieții ăștia de care ai nevoie. Cred că o să iau mai întâi de toate lopata și o să mai strâng puține emeralde și o să iau ăsta cu eficiență 2 și o să fiu iarăși full diamond. Ceea ce nu mă supără deloc. În sfârșit suntem full diamond din nou. Gata, suntem oficial full diamond din nou. Mă simt bine și avem ăsta eficiență 2 și unbreaking 2 și putem să venim la gușterii ăștia să luăm unbreaking 3 și mending. Și dacă facem chestia asta este destul de bună ideea, pentru că putem să punem, uite, pe ăsta unbreaking și mending și când mă duc și omor niște monștri acolo la mob spawner-ul meu sau când mă duc în Nether și omor pigmen, am să-mi repar și itemele. Ceea ce este perfect. Acum mă gândesc să facem o mică curățenie și aici, pentru că după cum bine vedeți nu arată bine absolut deloc. Și am o idee. Nu! Ieșiți de acolo! Nu! What the f- Eram sigur. Deci asta, de asta am și extins locul ăsta. Am uitat să menționez faptul că o să avem spawn rate-ul mai mare, o să se spawneze chestii acum. Și una dintre chestiile pe care voiam să le văd că se spawnează este villager-ul ăsta minunat. Și acum sper că nu mi-au stricat aici toată treaba. Pentru că de aici putem să luăm anumite chestii. Uite cum ar fi un birch sapling pe care încă nu-l avem, dar sigur este o insulă undeva încolo și ar trebui să mă duc după ea. Spruce sapling am, sand am. Sincer, n-am nevoie de ăsta momentan, dar aș vrea tare să plece de acolo, de pe ferma mea. Exact, foarte bine. Și pentru că am făcut platforma asta așa de mare de gres, acum o să se spawneze mult mai mulți gușteri din ăștia. Poate o să se spawneze și alte animale. Doamne ajută, eu chiar vreau să am mai multe animale pe aici. Chiar nu strică chestia asta deloc. Dar ca să se mai spawneze încă unul de ăsta, ar trebui să-l omor, nu? Upsi. Bă, sincer, am uitat să menționez cum se face această fermă, dar este așa de simplă încât am zis să nu vă mai explic. Pur și simplu un observer, avem chestia asta de la pumpkin și un piston. După pui un bloc aici în spatele observerului și un redstone dust. Și asta e tot, cam așa funcționează această fermă. Nimica foarte complicat. Și aceasta este foarte simplă. Piston, observer. Și aici, în spatele observerilor, trebuie pus niște redstone. Asta e tot. Nimica complicat. Asta voiam eu să schimb, oameni buni. Uitați-vă ce mișto arată acum. Totul e mai clean, mult mai drăguț. Per total, mult mai drăguț. Uitați-vă puțin, aici avem toate arcurile, aici avem toate bucățile de pânză, aici tot rotăm flash-ul, bineînțeles că nu avem deloc pentru că tot timpul facem trade-uri, aici avem foarte frumos oase, gunpowder, săgeți, armuri,
Aici m-am gândit să pun reds, tot ce cade de la witch și tot ce cade de la zombie, adică gravel-ul, o să punem aici. Și aici cred că o să mai facem încă una pentru armuri de fier și de aur. Și uite așa arată mult mai șmeche. Și după ce am terminat, să zicem aici, la gunpowder, pentru că nu am folosit mai deloc gunpowder, punem încă două chesturi peste și gata, este un sorting system manual, dar în același timp foarte eficient. Pentru că nu este așa de greu să faci un sorting system de genul ăsta, chiar este easy peasy lemon squeezy. Oameni buni, arată super șmecher. Nu știu, eu mă simt bine când organizez chestiile pe Minecraft, adică e altceva. Și acum să facem și drumul ăsta mai mare, pentru că de fiecare dată mă speriam că poate o să pic și parcă e altceva, nu? Parcă pot să mă și învârt pe aici și tot este bine și tot nu o să pic. Ah, altă viață, domnule, altă viață. Azi chiar am făcut cea mai mare curățenie din viața mea pe Skyblock. Ce ciudat arată skinul meu cu armură de diamant. M-am obișnuit să fie armură de netherite tot timpul și acum sunt mult, mult prea albastru. Cred că atrag atenția foarte, foarte tare. Ce să faci? Asta este. Eu vreau să vă mulțumesc că m-ați urmărit până aici, respectele mele, apreciez. Dacă vreți să lăsați și un like și un subscribe, aș aprecia foarte, foarte mult. Și ia uite cât de eficientă este ferma asta. Vrăjeală, zice Colpir că se pricepe, dar nu se pricepe. Hai să recunoaștem. Ce se întâmplă aici? De ce asta e stricată? Da, deci după cum ziceam, un like, un subscribe dacă n-ați făcut-o până acum, să deveniți membri dacă vreți să mă susțineți puțin mai mult și ne vedem data viitoare cu un nou episod din Minecraft Skyblock 1.16. La revedere!